Hai cu bună dimineața și la mulți ani! Părăsim camera asta din Bari de aici, din centru. Și mergem către gară, de la gară către aeroport. Așa că, încă o dată, bună dimineața! Buongiorno a tutti! Hai că în drumul nostru către aeroport, nici mi-am pus ochelarii și am și soare, către gară, după aceea la aeroport. Este foarte aproape de gară. Ne-am așezat și noi la o cafenea aici, să bem și noi un cappuccino. E fain. Și să mai luăm ceva, nu știu, ceva de cioguleală. Cred că am mai luat un focace. Decât meze, mai bine focace. Da. Avem o groază de timp la dispoziție, așa că să savurăm o cafea aici, soare este, de numai. La mulți ani, dragilor! Happy New Year 2025. Nelipsita focaccia. Da. Focaccia cu pomodoro. Dar cum se mănâncă așa cu bățul ăsta? Un bățuț am frică să pună șervețelul pe aia, să nu ia vântul. Arată foarte bine. Nu, trebuie să fac și eu când ajung acasă. Nu știu dacă o să-mi iasă. Nu are ce să-mi iasă dacă faci. Da? Rețeta. A venit și cappuccino. Arată bine. Chiar arată bine. Și cu puțină apică. Da. Și focaccia e verde. Da? E chiar carne, dar e bun. Nu e chiar ca aia de acolo, de la sursă. Zice lumea, așa au fost întâi, am mâncat mai focaccia. N-am mâncat numai focaccia, am mâncat de toate. Dar mai mult focaccia am filmat-o, pentru că e bună. Nu e asta, nu e direct după vatră. Dar e foarte bine. O să fac și eu de asta acasă. Care de toate, Marian? Azi vă încercând ce așa ceva de numai. Poate mânci spăbitoarea asta. Hai să avem poftă la cappuccino. Ia. Auzi? Bă, dar e altceva, mă. E altceva. Hai să aveți poftă și voi. Cam asta este și cu scurta noastră vacanță. Aici prin Bari, Loco Rotondo. Așa că v-am arătat și vouă și de Revelion și de... Înainte de Revelion, oamenii văd că s-au gospodărit și deja au curățat străzile. Față de azi noapte, cum era vacarmul ăla și haosul ăla. Totul că s-a pus la punct deja. Ce să zic? Ne îndreptăm cu pași mărunți către gară. De aici o să luăm un tren și mergem direct la aeroport. Așa că, ce să zic? Asta a fost scurta noastră vacanță, însorită, nu? Am luat biletele și trebuie să le... De 5,30 €. Ce zice? Rimovere biletul. La perforat? I-a făcut ceva? E? Aici. Ah, da. Pune data pe el. Deci dacă vă luați biletele, că de luați de la bancomat sau de la fată, trebuie să le compostați aici. De ce erau două trenuri? Pentru că aici sunt luate în considerare două linii. Asta e 3A, la care avem noi. A venit trenul, cred că asta este, către aeroport. Iar asta e la 3B, asta galben. Uite, scrie Bari FNBCL. Cred că asta e.
Egală și 40, exact cum scrie pe program. La 11:40, păi la 11:40 pleacă. Și cam așa arată trenul ăsta metrou înăuntru. A venit controlor. Știați că vine controlor în tren? Sunt bine făcute? Aproape da. Deci e 5,30 €? Da. Are și cameră băiatul pe... Ca să fie treaba. Ca să fie treaba, zi. Ego? Iată, asta a fost. Le-a verificat, ai văzut? Mai vine nașul. Mai vine nașul. Merge și cu nașul? Nu merge cu nașul aici. Barie Europa. Știi că era Barie Europa când... Gata, ne-a compusat și biletele. Deci nu mergeți așa la... Da, e ceață. Am impresia că vine un val de aer. Lege? E Poate să facem pași. Să ținem ritmul cu pașii. Merge mai repede ăla. E frumoasă, e frumoasă. E utilă chestia asta cu din oraș, de la gara de acolo, iei trenul ăla, el funcționează ca un tren metrou, așa. Te lasă direct aici la aeroport. Cobor niște scări rulante. Hai și pe partea asta. Vedem care e șmecheria. A, deci și pe ăsta mergi. Mergi mai repede, vezi? Așa. Deci cam asta e șmecheria. Mergem în aeroport. Mai durează până decolăm. Mai avem vreo 2 ore, ceva 3 ore de stat, nu? Cel puțin. E 12. 2 ore și un pic, nu? Da. Deci, mai avem vreo 2 ore și ceva de stat. Ah, da. Bine. Am găsit aici, am văzut o machetă în aeroport, că am ajuns în aeroport și am văzut aici o machetă cu orășelul vechi, știi? Old Town al Bari. Foarte frumos. Catedrala. De era catedrala asta și nu am mai văzut eu? Era după turnul ăsta am recunoscut-o, că așa nu era în seama Da. ziduri, știi? Dar turnul era exact acolo, unde, în centru, vechi. Ah, da, și după aceea intrai pe străduțe, uite, pe străduțe, pe aleile astea. Nu? Uite, intrai pe aleile alea acolo. Foarte, foarte frumos. E frumoasă machetă. Dragilor, suntem în aeroport. Așteptăm să ne băgăm acolo la... Mergem spre gate, acum spre port. Să punem alea la... Să vedem unde se face, la ce poartă e. Și cam asta este mini-vacanța noastră, dragilor. Nu rămâne decât să închei aici acest vlog. Să vă spun la revedere. Ne vedem în următorul vlog. Toate bune. V-am țucat, oameni faini. Pa! Ne pregătim de îmbarcare. De fapt, de urcat în avion. Mergem tot cu un Airbus ăsta mare. Că sunt ceva pasageri. Mai era încă un autocar de venit, autobuz din ăsta. V-am regăsit.
Hai să ne găsim și Doamnelor locul. și domnilor, bine ați venit la portul acestui zbor Winter Ungaria cu destinația București Otopeni. Ne facem mare plăcere să le urăm un venit la bord. Aici avem un 36F, parcă să zic eu. Hai să verificăm. Gata, dragilor. Băiatul ăsta turează motoarele. Să ducă în capul pistei acolo. Nu pare asta a fi pistă, cred că e mai încolo un pic. Și l-a pus în mișcare acum. Acum îl aduce în capul pistei, acum se vede lungimea pistei. Deci cam aia este, cam asta este lungimea pistei. Da? Cam aia este. Gata. S-a pus în mișcare. Și îl accelerează tare. Chiar foarte tare. Văd că îl accelerează. Sper să mă auziți. Eu țin și telefonul că tremură mâna pe geam aici. Avem aeroport acolo. Dă-i, băiete, dă-i. Uite aeroportul. Și acum, hai băiete, sus cu el. Asta e, bravo. Bravo, sus băiete, bravo. Aici o să trecem de plafonul de nori și o să fie soare. Deja se vede în spatele meu. Deja soarele se vede. Vedeți cum ne ridicăm? Ne ridicăm ușor, ușor, trecem de nori. Vedem continuu urcare acum. Se vede cum stă avionul în pantă așa. Botul ridicat. Deja ne-a ridicat asupra norilor. Da. Trecem mare. Și Doamne ajută! Avem zbor ușor. Aici mai e băgat o creastă să vadă așa. Și acolo e un lac. Cam așa să vedem viteza lui. Da, dragilor, așa e. Aia era Dunărea. Sau este Dunărea de acolo. Da? Aia e Dunărea. Deci de la intrare în țară, la intrare în România mergem paralel cu ea așa. Da? Și în timpul ăsta și coborăm. Câte puțin, câte puțin. Uite cum se văd solarele. Legume din avion. Ia uite cum se văd solarele de legume. Alea toate sunt solare. Și astea în partea asta la fel. Început coborârea. Se văd și casele. Trecem și autostrada. Autostrada București-Ploiești, bineînțeles. L-a pus, gata, bă băiat. L-a pus. Prima dată nu e aici, cred că.
nu i-a ieșit. Ce? Trântit un pic. Uite cum sunt flapsurile. Gata, asta a fost. Mulțumim Domnului și vouă că ați fost alături de mine.